Hei, salutări, salutări! Astăzi sunt afară pe teren în sfârșit, luni, marți, miercuri. Am stat numai în atelier, frate. Astăzi în sfârșit sunt afară pe teren. Ba ba bi bam. Am de făcut această benă skip, cum dracu să-i zic, nu știu. Trebuie să o fac în felul următor. Ceva de genul ăsta. Trebuie să arate, nu știu dacă se observă. În fine, și am zis de ce nu să vă arăt cum e la muncă, frate. Așa că mă apuc de treabă. În primul rând trebuie să șterg toată șandra mea. De fapt nu toată șandra mea, trebuie să șterg doar aici, unde vine asta, dunga asta verde și cu scris. Pac. Și mai departe, vedem. Mă apuc de treabă. Avem soluția specială, soluția magică de șters. O cârpă. Să începem treaba, frate. Ha. Îi dăm bine rău de tot. Ne apucăm de treabă. Treaba e că dunga mea, dacă sunt 5 pătrate, 1, 2, 3, 4, 5, dunga mea va veni undeva în mijloc aici. Așa că o să șterg doar cu mijloc. Ia uite. Ah, ce frumos arată când îl șterg. Mai folosim niște soluție de asta magică. Bă, dar vorba lui șefum, ăsta curge. Trebuia să fi schimbat, să-l fi schimbat. N-are nimic. Trebuie să-l ștergi bine, dacă nu-l ștergi, ai probleme. Ai probleme cu mizeria. Partea frumoasă e că pe aici trece trenul. Exact lângă mine aici. Cam atât cu ștersul. Este foarte curat. Urmează partea cu măsuratul. Hai să vedem. Dungulițele mele sunt aici. Pac. Așa. O dungă de asta are 150. 150 are o dungă. Iar panoul meu, ia-mă cât e aici între suduri, 160. Deci ar veni 5 mm cu 5 mm. Hai că-i dăm de aici de sus măsurătoare. Hap. 965. Deci la 965 trebuie să pun prima dungă. 965, 965, 965. Bun, și repetăm procedeul pentru fiecare panou. 965, 965, dacă respect cotele astea, atunci voi avea o linie continuă, dreaptă, fără nicio problemă. 965, 965,
965. Problema e că băieții ăștia când au sudat drăciile astea n-au ținut cont unde sudează. O sudură e mai sus, una e mai jos. Uite, deja astea sunt mai scurte. Asta e mult mai scurtă ca cealaltă de acolo. Și în cazul ăsta n-am ce să fac decât să merg așa. 150. Ai. Cobor și eu cu 3-4 mm mai jos de punctul ăsta, poate mă 965. Da, așa facem. Da, nu e că e prea mult. Ai, soarta și destinul, ne chinuim așa peste astea. Era bine dacă era pe drept, dar acum 965. 965, adică 96,5 cm, dar eu lucrez în milimetri, pentru că pun autocolant și trebuie să fie la milimetru. Bine, nu e chiar la milimetru 100%, dar măcar 90% să fie la milimetru. Dacă se duce un pic mai sus sau un pic mai jos, un milimetru, doi, nu e nicio problemă, dar dacă se duce un pic mai sus sau un pic mai jos, un centimetru, atunci avem o problemă. Avem o problemă mare, mare. Sper să nu fie șolobani pe aici. Să mă ia de picioare. Uite trenul, uite trenul. Ha-ha. Cam atât cu măsurătoarea. Hai să punem astea, să le desfacem, să vedem exact cum arată. Nu sunt chiar așa lungi. Avem magneții mei speciali. Cum să zic eu, culoare preferențială, custom made. Acum nu știu dacă ar trebui să plec eu după ăsta sau nu, e mai bine plec din, nu, las că adaug, dacă e mai bine adaug. Ia vezi, că am scăpat magnetul meu custom made. Aici, aici. Să avem unul, îl luăm și pe al doilea. Asta a rămas drept aici, unde este punctul. Perfect. Perfect pentru familia mea. Ei, ce nu-mi place mie, că trebuie să trec peste astea așa. Aici nu-mi place mie. Dar, dacă merge drept, ia să vedem. Vine un pic peste punct, dar nu e drept deocamdată. Da, cam așa trebuie să arate. Avem odată o racletă din pâslă. Asta e pentru suprafețele drepte, dar am una cu dublă pâslă aici și pot să o folosesc și la colțuri și la și cutter-ul, bineînțeles. Și la colțuri și pe drept. Și pe drept și pe colțuri și peste tot. Hai să vedem ce se întâmplă. Deci ăsta am zis că mă duc 3-4 mm mai jos și la fel și aici, am zis că mă duc 3 mm mai jos dacă trebuie. Hai să mai iau un magnet. Mai luăm un magnet, doar să-mi țin autocolantul aici. Pac, și începem. În orice caz, aici trebuie să pun o bucată mică, dar o pun la sfârșit. După ce fac tot verdele, ca să fiu sigur că am pentru panouri verde. Luăm racleta magică, ne asigurăm că vine bine aici. Ce e bine? Că e super cald afară. Super cald, sunt 17-18 grade. Și ăsta a stat toată ziua în soare. Containerul ăsta a stat toată ziua în soare și ce crezi, frate? Cam frige. Și o să-mi dea puțină bătăi de cap. Dar să sperăm că totul va fi bine. Totul va fi bine. Deci,
dacă nu-l întind tare și merg ușor, ușor cu el așa, ar trebui să meargă drept, să trec pe sub sudura aia, să n-am absolut nicio problemă cu sudura, exact așa, exact cum vroiam. Asta vine bine, aici am un pic de bătaie de cap, dar pentru că este super cald, și chiar dacă nu merge drept, se duce un pic mai sus sau un pic mai jos, poți să mai tai din el, știi? Mai tai din el, îl aranjezi un pic și ia, ei. Tot ce contează e să vadă drept. Că nu o să stea nimeni să măsoare, să vadă dacă dunga asta verde are de la cap la coadă 150 de mm. Niciodată. Dar pentru că mie îmi place să lucrez, vezi? Am făcut niște cute aici, nu e nicio problemă, ies. După cum vă spuneam, pentru că mie îmi place să lucrez frumos, să ofer calitate, am venit exact unde trebuia, vedeți? Am pornit aici puțin mai jos din cauza la sudură, că o să intru peste sudură în partea aia. Ia uite ce frumos, oh, perfect. Mai luăm o dungă. Avem aici cutia specială. Și tot așa continui până la sfârșit. Deci, după cum se observă, cam asta este dunga. Am avut puține probleme aici la sudura asta. Și colo, și colo, mi-a luat puțin mai mult timp. Uite, că pe asta am lăsat-o special ca să vă arăt. A, uite și o bulă aici. Gata cu bula. Astea nu sunt bule, sunt puncte de vopsea. Deci, ideea e în felul următor. Că trebuie să tai undeva aici folia. Așa, aolo, unde e racleta? E aici. Trebuie să tai asta într-un fel. Trebuie să mă duc cu ea sub sudură și peste sudură, bineînțeles. Uite așa, să o împingem ușor, ușor, până ia formă. Hop. După cum observați, am coborât exact peste tot la fel. Ca să evit cât mai mult din punctele de sudură. Asta nu e bine așa. Uite încă o treabă aici. Dar asta facem altfel. O taim puțin în câș. O dezlipesc pe asta. Bam. O presez pe asta la altă bine, bine. Iar acum vin cu asta peste. Exact așa. Up. Asta trebuie să o tai de aici de la sudură. M-am uitat pe desen și n-am. Am până aici, exact până la sudură. Am autocolant. Așa că nu trebuie să vin încoace cu ea. Rămânem aici. Cam așa arată dunga mea pe acest container. Așa. Și pentru că am punctele aia de sudură, voi folosi piesa de rezistență, care este cea mai nouă achiziție. Bam! Heatgun cu baterie, frate. Ia uzi. Îl nenorocește. Oho. Oho.
parfum. Nu știu dacă se observă. Au, ce frumos face el aici. Topește folia asta. Uite cum au luat forma la vopsea. Deșine peste top aici, pe unde sunt punctele astea. Și atunci autocolantul o să topească și o să ia cât mai bine forma sudurii. Mai mult de atât, n-am ce să-i fac. Ia uite ce mișto să faci. Perfect. Aici avem, n-avem, avem decât aici. Bă, dar ce să încinge drăcia, bă, frate. Uite, am văzut o bulă aici. Hai să ne norocim repede. Pac și pac. Și-a dispărut bula. Aici n-avem, aici n-avem. Avem o mică chestie aici care e paura așa gara s-a dus. Colțul ăsta la fel. Îl încălzim. Aici avem o cută care n-am mai desfăcut-o pentru că nu reprezintă nimic ieșit din comun. Uf, frige bă un pic, ești nebun. Ah, am degetul ăsta bulit, am od asta. Mamă, mamă! Aici n-am dat. Sau am dat? Nu mai țin minte. Aha! Frige, frige! Fiță! Perfect. Pentru fanina mea. Cam aia e cu dunga. Acum asta trebuie să o prind undeva în mijlocul asta. Treaba este că n-am luat și o măsuță aia din atelier. Dar nu e problemă. Nu este problemă. O să pun asta separat aici. Hap. În cârpele astea le punem în cutie aici frumos. Ah, foițele mele. Le punem în partea asta alta aici. Asta este o altă folie care vine și asta pusă pe el acolo. O să-mi trebuiască această trusă. Hai da. Așa. Și cârpa aveți în partea aia alta. Toate astea, mă? Chiar așa în halul ăsta. O să am nevoie de această trusă. Bum, bum, funcționează. Iar spirale. Cum să desfac astea, frate? Pe spate, pe aici, cred că cumva. O să folosesc cutterul meu minunat. Haide. Așa. Deci, hai cu tata afară. Perfect. Bum, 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 bum. Am dat-o pe rapid. Pe rapid, baby. O lăsăm separat pe aia. Treaba este în felul următor. Că trebuie să dau niște găuri la 4 cm. Nu, 4, 3 e de ajuns. 3. Cu cât? 3 cu 2. Pac. A
Avem o gaură. Restul le dăm acolo pe poziție, dar două îmi trebuiesc neapărat ca să pot să o poziționez. Pe urmă mai vedem. Deci am zis că îi dăm așa 3 cu 2. Pac, se intersectează aici, aici va fi și gaura. Bun. Acum o să am nevoie de marker în buzunar la mine și o să am nevoie de câte 2 magneți pe fiecare parte, cred. Deci am 1, 2, 3. Atunci asta vine 1, 2, 3 pe a patra. 1, 2, 3 pe a patra. Dar în poza mea nu arată așa. În poza mea arată că vine pe a câta. 1, 2, 3 pe a patra. 1, 2, 3 a patra. A, la fel, e bine. E bine, mă, tată, mă. 1, 2, 3. Pe a patra vine asta. Deci asta vine ceva de genul ăsta. Bun. Și atunci caut să vin cu asta pe mijlocul verde. Adică, hei. Hei. Mai jos. Uite așa. Uite așa, mă, tată, mă. Și mai punem unul să fie acolo în caz de orice. Trebuie să-ți faci munca ușoară. Dacă tu n-ai grijă de tine, alții nici atât. Deci, după cum se vede, taticu, cam în jumătate, nu? Aproape. Trebuie de aici un pic mai jos. Da, mă, frate, cam asta e. Ce să zic, mai mult de atât nu se poate. Ha, ha! De fapt, ia, mă, să încerc eu să-i dau direct găuri acum așa. Acum așa. Să luăm spiralul. Asta e... Hai să-i mai pun niște magneți. În caz de orice. Așa. Spiralul ăsta ce că e de viteză mare, dar... Ce gros e ăsta, frate. Lăsăm asta aici. Astea sunt bocancii mei pentru site-uri. Când merg pe site-uri, n-am voie fără bocancii aia, firar mama lor de bocanci. Mai avem o trusă specială aici. Avem baterii, avem baterii. Mamă, ăștia n-au goliba asta, o, frate. N-ai, mă, cum așa. N-ai, mă, cum așa, mă, folosă și-a lăsat așa plin. Luăm două. Hai să vedem dacă prinde. Dacă nu prinde, am cam îmbulinat-o. Opa. Opa. Era să uit. Unde-i caterul? Unde-i caterul? Caterul e în buzunar. Uite așa. Dăm la o parte folia asta, pentru că nu ne trebuie. Ce crejane. Dacă îi dai drumul pe aici, să duce în spate în ăsta. Ce crezi, mă, n-are moarte. Și ce e bine că e din aluminiu.
Bă, dar să nu-mi fi luat eu masa aia de la atelier, mă, frate. Iar mama e de masă. Aici stăm bine? Stăm bine și aici. Hai să aruncăm un ochi de la distanță. Să vedem cum se vede. Se vede nemai întâlnit. Ia mă, dacă îi dăm noi pe viteză mare. Am dat ceva bănuț pe spiralele astea. A fost undeva la 9, 10 pounds, 9 lire și ceva, 5 spirale. Și ce crezi, nu sunt alea scumpe, scumpe. Sunt alea mai la jumătate acolo. Dar sunt bune că sunt pentru viteză, adică poți să găurești cu viteză. Ce vorbești tu, Franț? Pot să iau magneții. Așa. Hai să punem magneții la loc, ca să pot să dau restul de găuri. După asta a fost colantată toată. Am dat jos autocolantul, am șters lipiciul, un pic de polish, e ca nou. Ia uite. Pac, spălată frumos. Roți, capotă, tot. Trebuie să o vândă. Uite sus, acolo am șters de călipiciu, dar nu i-am mai dat polish, că mi-a fost lene. Cred că se observă. 04, 40, ce mai scrie pe acolo. Dar nu le-am mai... Hai mai departe la treaba mea aici. Ah. Astea la alte vine așa. Pac. Alea erau singurele găuri care contau. Astea la alte. Astea alte deja le știu poziția. Mi se termină bateria la astea, am belit-o. Deci îmi trebuie 2, 4. Așa. Și avem 1, 2, 3, 4. Dacă pierd din ele, trebuie să mă întorc înapoi aici. Să mai iau. Hai să facem ce am făcut și mai devreme. Să facem folia asta. Asta este o folie pentru protecție, pentru transport. Hei, hei. Hei, hei. Băi, dar ce frumos e afară astăzi, o frate, mă. Super tare. Așa. Am desfăcut toate colțurile. Dacă nu le desfaci, prinde hârtia asta de sub și se vede urât. Ce dacă e o benă? Mamă, spre surprinderea mea, mi-a costat ăla. Că eu la atelier nu le bag în spate în asta. Le scot și le pun la gunoi direct. Nu știu dacă ați observat cum trage. Dar trage bine rău de tot. Haide. Hai și cu ultimul. Ce ai făcut, bobiță? Ai terminat împitule. Am terminat o laterală, fraților. O laterală. Și mai am una, două, trei laterale. Ah, dar abia e 1:30. Până diseară la 5. Bam, bam. Dar intru pe ele, că... Întotdeauna prima e mai grea, până vezi scotele, până vezi exact cum vine. Sudura asta dintre astea îmi dă puține bătăi de cap.
La mare parte acum știu cum se procedează și ar trebui să meargă mult mai ușor. E, cam așa arată. Oho, super tare. Vă place, vă place, a? Trebuie să fac același lucru și pe partea alaltă. Numai că partea asta alaltă e un pic cam asta aici. Hai că am vorbit și urât, am zis că nu vorbesc urât astăzi, da? M-am scăpat. Aha, i-am pus că o bate soarele în cap. Băi, cam atât. Ah, stai să trec pe camera alaltă. Păi fraților, era mama lui de tren. M-a zăpăcit trenurile astea. Să rupem noi hârtia asta că face urât. Cam așa, cam așa arată, cam asta fac eu la muncă zi de zi. Mai multe. Bă, dar frumos arată, mă, roșu ăsta cu verde și pa, frumos, pancarea asta în mijloc. Ce crezi, sunt cam mândru. Băi, vă pup, sper că v-a plăcut ce fac eu la muncă. V-a plăcut sau vă place, habar n-am cum să zic. Ideea e în felul următor, că mai am de pus niște stickere pe niște astea de butoaie de alea de motorină. Niște, cum le zicem, rezervoare, mă. Pe niște rezervoare de motorină. Așa că țineți aproape, în 2 ore, 3 ore maxim, pac, mă bag pe butoaiele alea acolo. Haide, vă pup și ne auzim imediat, imediat, dau pagina acum și ne auzim. Ceau! V-am zis că mă întorc. Ia uite trenul, ce frumos, da, da, da. Am terminat astea în sfârșit, cam multă chinuială. Am avut probleme, partea asta de la soare se întindea ca toate alea. Mai am aici una de pus, acolo în colțul ăla la fel. Și asta și asta. Și pentru ăla la fel. Așa că trecem mai departe. Sunt ale albe de acolo. Aute săgeata Emiratele Arabe. MR. Cine știe ce înseamnă MR? Bă, dar lung eu stau, mâncați. Și cu el. A, ăsta e altul. Ăsta este altul. Ah, nu se desface, mă, mâncați ăștia să folosesc caterul. Gata. Și avem Capital Sky LTD în stânga. Deci am ăsta. Unde vine? Demolition, bam bam. Primul în dreapta. Primul în dreapta, nu știu de ce, dar cred că o să mă chinui cu ăsta. Nu știu de ce, dar cred că o să mă chinui. O să mă chinui cu ăsta. Am șters mai devreme. Vai de capul meu, eram sigur, mâncați, și că l-a făcut din cap în cap. Ia uitați-vă. Ha. Ce înseamnă asta? Mă duc să-mi iau magneții repede, că nu merge. Nu ține. 1, 2, 3 magneții îmi trebuie. Mai am 2, 4, 6, 7 și cu 3, 10 și 2 pe cisternă acolo, 12. Perfect. Oh, la fix am venit în cați. La fix. Pac. Unul aici. Aici am spațiu. Am și aici spațiu, o grămadă. Unde-i sudura? Încă unul să vină sub sudură. Perfect. Iar ăsta altul să țină pe aici pe undeva. Deci îl mutăm pe ăsta pe mijloc. Mamă, ce urât. Mă chinui cu ăsta. Firar mama ei să fie. Ce cât mai ieși și soarele. Abia intrat în nori. M-a disperat astăzi, domnul Sore. Mi-a dat să-mi sar ce-mi doream eu soare astăzi. A zis, ia soare, ia taică să te saturi.
Ai avut soare? M-am tot plâns zilele trecut. Mamă, când a venit soarele, când a venit soarele, soarele, soarele. Ce-ai crezi, frate? Astăzi a venit sorelul. A stat sorelul astăzi pe cer toată ziua. Că ești talentul lui să-i mănânc. Ce, vă faceți probleme de cutele astea? Ia uite. Dăm cu unghia peste, să duci, tată, să duci. Aici, în colțul ăsta, trebuie să mai desfacem un pic. Haide, haide. Haide, nu fii rău. Așa, tată. Panarama asta aici. Partea asta este panorama. Nu vreau. Facem niște trituri de astea. Șmechere, că n-avem încotro. N-avem încotro. Unde e marginea? Aici e marginea. Hap. Dacă nu-l tai mai încolo, se ridic. Și nu contează cine știe ce e pe bena asta. Da? Totuși, cât de cât. Cât de cât acolo. Oferim și noi un pic de calitate. Oh, ia uite umbra mea. GoPro. GoPro. Sus pe căpățână. Sus pe chelie. Hai cu tata. Hai, îndreaptă-te. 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 Treaba e că aici o să am o linie. Eram sigur. Hai. Te întreb de ce se face linia? Pentru că ăsta e un lucios, ăsta este mat. Și când merg cu racleta pe partea asta mată, alunecă foarte repede, iar pe lucios are un pic de priză. Și uite, vezi, îmi trage autocolantul. Hap. Și aici, mă. Și aici, mă, dar nu, ce, aici nu scap de voi. Hai că ne apropiem de sfârșit, ușor, ușor. Bine. Ce, mă, care va pe aici? Nu e nimeni pe aici. Aha. Iar mama e de dungă. Noroc că am feunul ăla minunat la mine. Dau un pic de feunul. Pac, pac, pac. Și se rezolvă. Nu-i problemă. Nu-i problemă de război. Așa. Și tragem toate cutele astea pe lungă aici. Pac. Și s-au dus din ele. La cealaltă trebuie să-i desfac asta, că nu merge. Trebuie să-i scot neapărat. Asta este o folie de transfer care ține tot scrisul ăsta într-un loc. Când îl lipești și după ce îl lipești, normal se dă la o parte, dar nu știu ce n-a dat la o parte la atelier. În fin. Nu mai contează, ideea e că trebuie să-l lipesc, nu? Ah.
Hai cu tata. Hai calot. Hai calot. L-am dus pe fraier până în capăt. Până în pânzele albe merg cu el. Cu autocolantul ăsta. Și pe apă și pe uscat. Da. Foarte tare. Partea de jos e cam bam bam bam. Dar nu-i problemă. Nu-i problemă de război. Hai și cu ăsta. Tăiem toate colțurile astea ca să nu se ridice folia. Ca să nu se ridice. Uite așa. Hop. Partea de jos trebuie să fac într-un fel și să o tai. Ia, ce frumos. Ce frumos să duc cutele astea. Hop. Hai să tăiem partea de jos acum. Tac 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 tac. Da. Să arate nașpa aici cu sudura asta. Dar n-am ce să-i fac. Ah. Am băgat cater în deget. Ta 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 ta. Tarari ra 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 ra. Aoleu, în ce fel arată, băi. Hai că nu-l las așa. Nu-l las așa că nu merge. Prea urc. Fia benă, da. Hai da. Na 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 na. Bellissima. Hop. Aici e o pată de vopsea. Al punctuleț. Hai să căutăm. Sky Speciality. Ba ba bi bam. Am zis că scot ăsta de aici. Merge? Hai că merge. Cred că merge. Cumva trebuie să iau o ceva drept. O chestie dreaptă. Și să tai albul la jos acolo. Ca să vede urât. Ia uite trenul. Sky Mulai. Așa mă tată mă. Stai să dau eu. Oh. Oh la la. Oh la la. Atât. Hai mai departe. Hop, hop. Una. Două. Punem unul aici. Și atunci, pentru că stă drept, una în mijloc aici.
Și acum pot să mă apuc să o desfac. Uite așa. Haide. Da, așa trebuia să fie făcut de la început. Și cu aia de acolo. Și cu, și cu, și cu, și cu. Așa. Dăm și jumătatea. Pentru că ăsta e autocolant simplu. Mergem mai... Să întinde mai repede decât celălalt. Oh. Băi, dar ce frumos a fost azi afară, bă, cald. N-am avut niciun stres. Niciun stres. Frumos, frumos. Și când plouă... Ce vă întrebați ce fac când plouă? Ce să fac când plouă? A, ei, stau aici în ploaie și dă-i tată, pune autocolant. Plouă, ninge, asta e, trebuie să stau, să fac ăsta. Dar unde, mă, când plouă stau în atelier? Pentru că se verifică pe fiecare seară. Când ajung la muncă, se verifică vremea pentru mâine. Și în funcție de vreme, sortează joburile, știi? Pac. Dacă mâine plouă, am job în atelier. Am de făcut în atelier o grămadă de lucruri. Dar pentru că mâine nu plouă, o să merg mai departe la... Mai am dube de făcut. Oh, niște mașini pentru tot așa, o companie de asta cu se ocupă cu construcții, cu d-astea. E, ce ai făcut aici, tâmpitule? Păi nu le spargem noi la urmă. Pac. Ia să vedem, îl duc așa? Nu-l duc, băi, și prost. Ce tantalău sunt. Bă, sunt tare curios, ajung acasă să descarc și eu astea după camere. Să văd cum se... Sunt curios cum se văd. Așa, mă. Sunt tare curios cum se văd. Că nu prea am avut timp să stau să mă uit așa, să vin. E prea multă lumină, e prea multă de asta, e prea multă de aia. Sunt tare curios. Sunt tare curios. Băi, ce mă enervează punctele astea de vopsea, bă, frate. Să văd urât, în primul rând, iar în al doilea rând îmi strică racleta. Dacă am zis că scot astea. În orice caz, mâine toate punctele astea de vopsea, accesoare o să fie, o să... Ia vezi, ah. A, nu, astea-s de aia de vopsea, sunt puncte de vopsea aici. Uite așa. N-am ce să-i fac mai mult. Ah. Ce ai văzut asta mai devreme aici și ai zis că am zgâriat autocolantul, a? Ia uite, că am luat zgârietura de acolo. Am scos zgârietura fără poliș. Hai să văd cum tai lateralele alea. Ah. Oh. Sky LTD. Mă duc să văd cum tai lateralele alea și ne auzim pe urmă.
Mamă, s-a făcut 5, mă, frate. Ui, unde ești, mă, 1? Deci avem așa. Ha, ha. Ah. FT1 01. Unde ești? 2 02. Dar de ce am 4? Oh, FT02. Uite așa. Hei, stai aici. Stai aici. FT03. Aaa, înseamnă că trebuia să mai aducă una, mă, așa, bravo. Trebuia să mai aducă una și n-am mai adus. Da, am FT04. N-am mai venit, am rămas singur aici. Am rămas singur, sunt singur, da, azi dimineață. Iar mama e de situațiune. Soarele apune. Hei, aulu. Aulu, ce-ai făcut, bibică? Aulu. Așa. Hop. Așa, și acum să începem cu astea. Astea care vin aici pe spate. Hop. Cam asta fac eu pe fiecare zi la munca mea. La minunata mea muncă. Lipesc sărăcii de-asta. Dar e bine că nu mă zăpăcește nimeni la cap. Sunt doar eu și cu mine, mai mereu. Mai mereu sunt doar eu și cu mine. Nimeni altcineva. Astăzi ne-am luat pauză de masă. Am muncit cu drag și spor. Baba! Danger, no flames, no touch, no dat, no aia, no aia. Așa, de unde mă, de aici? Fac. Iar asta venea ceva de genul ăsta aici. Lipită. Dacă mi-aduc eu bine aminte. Hop, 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 hop. Rakita kitarara. Tari da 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 di da. Tatita ta ta ti ta. Tatita ta ta ti ta. E unul lost pe aici. Nu știu care e problema cu el.
La-ri-ra-ra-ra-ri-ra. Belisima! Ah, asta e de cacao aici. Asta este de cacao aici. Hop, hop. Ia uitați-vă, cum uite eu stau de aici. Firar mama lui să fie. De excavator. Nu puteam să fie și un pic mai încolo. Deci l-a băgat aici, așa, în ochii mei. Hitachi, ca ți ești talentul tău. Și cine te-a parcat aici? Și cine te-a parcat în locul ăsta? Și am și pe micuțul excavator, am aici o bulină, pe partea alaltă o bulină. Și gata, strâng țoalele și am plecat. Așa, puțin mai la dreapta. Hop, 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 hop. Ba, ba, bi, ba. Aolo, aolo. Hello, Mr. Jamie. Yeah. Yeah, now I'm doing the last one and that's it. Yeah. Mm-hmm. So about the gate, I'm gonna call them and tell them I'm leaving or. Yeah, man, no problem. So I'm gonna call them and tell them. Yeah. Man, Jamie. Oh, yeah, now I can hear you. Yeah. Man, can you hear me? Oh, man. Haha! Good stuff, man. Good stuff, good stuff. Okie dokie, man. See you, man. See you, see you. Enjoy your evening, man. See you, thank you, same. Bye, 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 bye. Vorbesc și la telefon și că alea sunt la doctor, te sunt când plec de aici. Hap-ci-carap-cing-cing. Deci, cam atât. Cam atât cu toate astea. Fuuu. Ce bine, bă, că am terminat-o, frate, bă. Aolo. Facem așa. O poză. Două. Trei. Să-ți fac poze pentru toate astea ca să n-avem discuții pe urmă, că nu le-am lipit, că n-am făcut, că n-am dres. Așa. Avem și FT01. Ah. FT01. Ce vorbești, Franț? Gata, pe ziua de astăzi. Am terminat, am terminat. Mai trebuie să fac poze la containerele astea? Bă, da, ce fel frumos, soare, pac, toate cele. Nebunii, bormașini, raclete, folii, nebunii și de-astea la... Stai să iau găleata asta de gunoi de aici.
Ba ba bi bam. Facem așa. Poză. Hai să-i fac și pe partea asta la altă. Poză. Poză. În cap pe un. Poză. 7000 de poze. Le-am tăiat frumos, nu? Capital Sky. Și n-am făcut la asta aici. Că am pus 02. Gata, mă, frate, mă. Am terminat. Băi, v-am pupat. Pa. Îmi vine să rămân pe aici, să-l muc acasă acum, să mai stau. Uite trenul. Haide, pa, băi. Ciao.